O familie din Cluj-Napoca a adoptat în ultimii ani numai puțin de 12 copii, 7 fete și 5 băieți. Ziua noastră începe undeva la 6 dimineața și se termină în noapte târziu. Trecut de ora 1 spre 2, avem 4 ore de respiro, apoi intrăm iar în program. Avem un meditator care vine 3 ore pe zi și îi ajută la teme pe copii. Fiecare copil mai mare are în îngrijire unul mai mic, au relatat cei doi părinți. Armata familiei Rus locuiește într-o casă cu 7 dormitoare, 3 băi, living, bucătărie și 2 camere de zi. În afară de orele normale, copiii practică și sporturi, precum karate, fotbal, atletism și unii merg și la ore de muzică, scrie știri de Cluj.ro. Soții Rus ar vrea să mai adopte copii.